Salutare, ciupercuțe! Am revenit la voi cu o poveste foarte drăguță. Povestea se numește Pompierul Charlie. Haideți să vedem un pic despre ce este vorba. Clasa lalelelor aștepta în liniște ca domnul Clark să le spună vestea cea mare. Săptămâna viitoare, spuse domnul Clark, vom merge într-o vizită cu totul specială la pompieri. O vom cunoaște pe Charlie, care ne va povesti despre viața de pompier. Toată săptămâna copiii au trepidat de nerăbdare. Abia aștept să o întâlnesc pe Charlie, spuse Dylan. Pariez că este super. Cred că este foarte puternică, spuse Medina. Îi voi spune că vreau să devin și eu pompier, a adăugat Taio. În sfârșit, era luni și sosise timpul să meargă la pompieri. Câte doi de mânuță, copiii au pornit în rând către autobuz. Și aici vedem un pic că ai noștri copilași din clasa lalelelor respectau foarte bine regulile, da? Și erau foarte ordonați atunci când plecau undeva, mai ales cu un mijloc de transport în comun. Billy și Amari s-au așezat împreună, vorbind despre ceea ce credeau ei că se va întâmpla la pompieri. Sper că Charlie mă va lăsa să urc în mașina de pompieri, spuse Billy. Eu sper că ne va arăta cum folosește furtunul în stingerea incendiilor, spuse Amari. Când au ajuns, domnul Clark i-a condus pe copii la Charlie. Și aici o vedem pe Charlie, copilași. Ea este Charlie, a spus domnul Clark. Charlie era în fața lor și le făcea din mână. Ce uniformă minunată! Exclamă David. Charlie și-a scos casca și le-a spus: Bine ați venit, spuse ea. Mă bucur să vă cunosc. Eu sunt Charlie și sunt pompier. Știe cineva ce face un pompier? Stinge incendiile, răspunse Grace. Ajută oamenii în situații de urgență, spuse Aisha. Salvează pisoi din copaci, a adăugat și Kai. Charlie zâmbi. Pompierii fac parte din serviciile de urgență și contribuie la păstrarea siguranței oamenilor. Dacă există un incendiu, ne puteți suna și vom veni să salvăm oamenii și să stingem focul. Uneori salvăm și animale. Este greu? Întrebă Annie. Charlie se gândi o clipă. A fi pompier poate fi greu, spuse Charlie. Incendiile sunt periculoase, așa că trebuie să dau dovadă de mult curaj. De asemenea, trebuie să mă mențin în formă pentru a mă asigura că sunt suficient de puternică pentru a face această meserie. Dar lucru cel mai important pentru mine, ca pompier, este faptul că am alături o echipă grozavă. Colegii mei, pompieri, mă ajută să-mi fac treaba chiar și atunci când este greu. Acum, cine vrea să vadă mașina de pompieri? Întrebă Charlie. S-au îndreptat în liniște către mașina de pompieri. Wow! Este uimitor! Exclamă Billy. Doriți să urcați în mașina de pompieri? Va trebui să lucrați în echipă. Sunteți gata să fiți pompieri? Întreabă Charlie. Sunt un pompier adevărat! Strigă cu entuziasm Medina. Clasa lalelelor s-a aliniat în perechi și a așteptat cu răbdare până când toți colegii au urcat în mașina de pompieri. Domnul Clark
a imortalizat aceste momente în care copiii erau în spatele volanului. A imortalizat, adică le-a făcut foarte multe poze pentru a avea foarte multe amintiri din ziua aceasta. Cine se oferă voluntar în folosirea furtunului? Întrebă Charlie. Din marea de mâini ridicate, Charlie a ales-o mai întâi pe Amari. Este foarte puternic, a spus Charlie. Prinde-l bine cu ambele mâini, să vedem dacă apa va ajunge la călădirea din fața ta. Furtunul a prins viață și un jet imens de apă a țâșnit acoperind peretele. Bravo! Ai reușit! Vei fi un pompier nemaipomenit! După ce toți au folosit furtunul, au fost curioși să afle mai multe despre echipamentul pompierului. Charlie este uimitoare, a spus Dylan. Este chiar mai tare decât mi-am imaginat. Sper să devin un pompier la fel de bun ca Charlie când voi fi mai mare, surâse Taio. Este incredibilă, aprobă Medina. Când voi fi mare și eu voi fi un pompier curajos și puternic. Voi fi în echipa ta, adăugă Ani. Când clasa se pregătea de plecare, Aisha se duse lângă Charlie. Charlie, ar trebui să fiu pompier când voi fi mare? Întrebă ea. Ar trebui să fii ceea ce vei dori tu să fii, dar ține minte, tot ce vei face, să faci cu plăcere și devotament și nu uita să fii tu însăți întotdeauna. Ei, copilași, acesta este un sfat foarte important. Orice veți fi atunci când voi veți fi mari, orice vă veți decide, orice meserie veți vrea să practicați, este foarte important ca voi să o faceți cu plăcere și cu toată inima, să vreți să fiți cei mai buni în ceea ce faceți. Este cel mai important. Și copilașii au plecat spre școală, spre grădiniță, înapoi. Și vedem aici că fiecare copilaș își imaginează, da, ce și-ar dori să fie atunci când vor fi mari. Și avem aici ce meserii? Hai să vedem, le spuneți odată cu mine. Astronaut, doctor veterinar, pompier. Aici avem un atlet, da, un sportiv. Wow, un cântăreț la pian, da, este tot un artist. Și avem aici un chimist, da, un microbiolog, o persoană care lucrează în laborator. Acestea sunt câteva meserii pe care și le doresc copiii din povestea noastră. Ei asta își doresc să fie atunci când vor fi mari. Voi v-ați gândit ce v-ar plăcea să fiți atunci când veți fi mari?